Bună, numele meu este Ana Grecu și împreună cu soțul meu ne-am gândit să facem o serie de videouri sub denumirea, zicem așa, dezvoltarea personală în familie. Eu, de-a lungul timpului, m-am inspirat mult de la el și am crescut împreună cu el și am zis că poate inspirăm și pe alții și aș vrea, în primul rând, să-i spun bine ai venit, Constantin. Bună, Ana, și bună tuturor celor care ne urmăresc în acest moment. Acesta este primul video, zicem așa. Dacă avem emoții, dacă o să ne bâlbâim sau o să vorbim pe alături, vă rugăm să ne scuzați. Nu suntem de profesie speakeri profesioniști, zicem așa. Învățăm pe parcurs, o să devenim din ce în ce mai buni, presupun că cu trecerea timpului. Și o să încep, zic așa, cu o mică prezentare. Aș vrea să ne prezentăm în primul rând, ca să vă faceți o idee despre cine suntem și pe urmă vom începe. Ok, o mică prezentare. Acum am mai surprins, fiindcă de asta nu știam, deci îți place să mă iei prin surprindere, se pare câteodată. O prezentare despre noi, cine suntem noi. Numele meu este Constantin Grecu, sunt antreprenor în momentul actual, căsătorit, cu soția care o vedeți pe partea cealaltă de ecran. Și avem și o fetiță mică, Eva, 2 ani și jumătate. Pe nivel de dezvoltare personală, eu personal mai intens, fiindcă fără să vreau o să ajung să dau definiția dezvoltării personale. Dezvoltarea personală începe de momentul în care ne naștem și se termină când închidem ochii în această lume. Da, mai intens și conștient, noi ne-am apucat 2013-2012. Sfârșit început, undeva pe acolo. Depinde cum vedem pe... Soțul meu, pe lângă antreprenor, eu completez că l-am luat chiar prin surprindere, soțul meu, pe lângă antreprenor, a făcut multe cursuri de dezvoltare personală, are și ca și terapeut este pe Reiki și pe Lao Chi, dar este și, au făcut și diverse cursuri de coaching sau de training în cadrul GMT România. Așa, și pe lângă asta, cred că în ultimii ani am făcut foarte multe cursuri pentru noi, pentru ca să oarecum să vedem, să ne regăsim. Cam asta cred că în direcția asta, de fapt, noi am mers, ca să ne regăsim și ca să încercăm să ne facem viața pe care ne-o dorim, dar și să fim împliniți cu ea, nu doar să trăim așa de azi pe mâine și mai mult în stres, supărări și dezarmonie. Am vrut ca să mergem să ne creăm o viață conștientă. Și din cauza asta, zicem așa, cum zicea și el, prin 2012-2013 ne-am apucat să ne găsim pe noi. Au fost și este și o să mai fie încă o călătorie de dezvățare de ce am învățat acasă și până atunci și învățare să avem o viață care pe noi să ne împlinească și să plătești. Da, o evoluție conștientă, aș putea spune, și practic o cunoaștere de sine. Că practic, în final și la urma urmea, de asta am dorit sau na, cel puțin noi asta ne dorim, cu cât îi cunoști mai bine pe tine, cu atâta îți este mult mai ușor. Da, știi unde să te îndrepți. Da, te poți îndrepta, te poți analiza, poți să schimbi anumite comportamente,
sau obiceiuri, cum le spun alții. Convingeri limitative, da. Convingeri limitative deja, cu toate că sunt blocaje, convingeri limitative, traume. Încetul cu încetul, dacă reușim să le eliminăm din viața noastră, practic nu-ți rămâne decât partea frumoasă. Și bine, partea provocatoare în care vei eșua, vei încerca pentru a ajunge la succes. Exact. Cred că, cum ai zis tu mai devreme, o să spun și eu ce înseamnă pentru mine dezvoltarea personală. Pentru mine e o călătorie. Începe când ne-am născut și o să mai continui toată viața până în momentul în care nu o să mai fiu, o să învăț, o să aplic, o să mă dezvăț, o să învăț din nou, o să eșuez până când o să reușesc să fac ceva bine, o să învăț iarăși și așa mai departe. Numai chestia că nu o să mă opresc niciodată. Mă gândeam și cu tine vorbeam de multe ori că am făcut foarte multe lucruri împreună de când ne cunoaștem. Am învățat foarte multe lucruri și ne-am ajutat, ne-am susținut unul pe altul să trecem de barierele care le aveam în mintea noastră. Mă gândeam de multe ori că cât curaj împrumutat de la tine am luat în diverse situații în care eu nu mă vedeam că o să reușesc și discutând cu tine despre ceea ce pe mine mă doare în adâncul sufletului, cât de mult am crescut și cât de mult acea situație am depășit, cât de repede, de fapt, am depășit-o și cât de mult m-a transformat. Fiindcă vorbeam, împărtășeam, te-am avut alături și am împrumutat curajul la tine și încrederea că o să reușesc. Eu nu aveam, tu mi-ai dat. De practic, tu deja ai intrat în a explica cum te poate ajuta dezvoltarea personală în familie sau cât de mult te poate ajuta. Este adevărat că te poate ajuta și un prieten, te poate ajuta și un părinte, te poate ajuta și un psiholog, coach, terapeut. Mentor. Exact. Sunt multe metode de a împrumuta și a face un transfer de încredere la tine pentru a putea continua. Dar mi se pare mult mai ușor și mai intim în familie. Și în același timp, fiind în familie, chiar ar fi, nu că este mai indicat, din punctul nostru de vedere, continuând și evoluând împreună și crescând, îți dai seama că este vital pentru a menține o armonie în familie. Exact, pentru că noi am crescut foarte mult, noi suntem, cred că, vreo 14 ani împreună și am crescut foarte mult de când ne-am cunoscut până acum și eram la un nivel mult mai jos, aveam frici, aveam păreri despre viața asta care până acum s-au dovedit de multe ori false și greșite. Și dacă n-aș fi crescut atât eu cât și el, împreună, zicem așa, relația noastră n-ar mai fi putut continua sau dacă ar fi continuat, amândoi eram foarte frustrați sau amândoi eram foarte închiși, au ziduri între noi. Și au fost, cel puțin la început, au fost foarte multe ziduri, mai ales după ce ne cunoșteam, ne-am îndrăgostit, dar fiecare din noi avea reticenții de a discuta despre trăirile lui cu celălalt. Dar nu cred că este ceva unic în relația noastră, s-ar putea să fie comună, că e partea asta cu toată lumea. Depinde de fiecare cât de mult se poate deschide și cât vrea să se deschidă în fața celuilalt. E adevărat că cu timpul te deschizi din ce în ce mai mult, cu cât cunoști persoana mai bine, cu cât ți este mai aproape. Și cu cât nu ți-e frică de persoana cealaltă de lângă tine că o să-ți facă rău sau o să-ți folosească
Da, o să te judece sau o să-ți, da, folosească ceea ce ai spus să te facă să suferi. Cu toate că se întâmplă în căsătorii și chestia asta. Am observat. Mhm. Da. Da. Vorbeam de foarte multe ori. Noi, de fapt, eu și cu soțul meu, noi crescând împreună și ajutându-ne unul pe altul, să zicem așa, nu știu, ajutându-ne, poate nu a fost chiar ajutor, poate a fost susținere. Am depășit foarte, foarte multe blocaje și pe noi, cel puțin pe mine, m-a ajutat enorm de mult comunicarea. Comunicarea și susținerea. De foarte multe ori, cred că nu a fost zi, sau nu este zi, în care noi să nu comunicăm câteva ore despre ceea ce simțim, despre ceea ce trăim, despre ceea ce citim, despre ceea ce vedem în exterior sau aflăm din exterior și ne influențează. Și cred că de la principiul ăsta, vorbind despre el, subiecte de la care sunt valorile noastre până la nu știu, foarte multe nu-mi dau, cum e să fim curajoși sau cum să depășim o mulțime de obstacole. Ăla a fost și motivul pentru care am creat și jocul cu Game of Mass, ca să practic să-i ajutăm și pe alții să aplice în viața lor ceea ce noi am făcut și pe noi ne-a ajutat să creștem. Și, oricum, de foarte multe ori am mulțumit lui Costel pentru că a avut ideea de a crea jocul. Îi mulțumesc și acum, dacă tot am pomenit de asta. Cu plăcere, dar fără ajutorul tău nu cred că terminam la fel de repede jocul, chiar dacă a fost ideea. Practic, după idei trebuie și gândit un sistem, făcut, realizat. Să fim sincer, eu am avut ideea, dar partea de muncă în partea cealaltă s-ar putea să fi fost mai mult a ta decât a mea. Dar nu se putea naște nimic fără o idee. Păi, da. Și ideea ca idee, dar ideea dacă rămâne în aer, rămâne idei. Nu. Noi, în schimb, am materializat-o frumos anul trecut, într-un timp destul de scurt, ți-aș spune eu. Cam în 4 luni am reușit să avem un produs fizic în mână. Da, de la o idee. Și faza e că am reușit să-l facem, în primul rând fiind și amândoi, nu de unul singur, că eu aducând în joc anumite experiențe, tu la fel, am reușit să-l facem mult mai repede, discutând foarte mult unul cu altul despre trăirile fiecăruia, despre ceea ce crede fiecare, despre care eu văd bariere, care tu le-ai văzut bariere. Asta ne-a ajutat foarte mult și să reușim, într-un timp scurt, să facem ceva. Și cred că de multe ori noi aplicăm principiul ăsta în ceea ce facem sau în ceea ce vrem să facem, cum e și emisiunea asta. Fiecare din noi vine cu o anumită experiență, cu anumite îmbunătățiri și pe măsură ce o să facem altele, o să creștem, dar o să creștem și din cauza că amândoi am contribuit ducând acest proiect mai departe, într-un fel sau altul. Da, eu cred că trebuie să mulțumim în primul rând Universului. Fiindcă dacă nu venea cu coronavirus și ne ținea în casă 3 luni de zile, cu toate că eram eu puțin pornit înainte de asta și cerusem o pauză de la Univers și care chiar mi-au dat-o, ce-o zis, ia, vrei o pauză, ia de aici. Și a fost fain că am avut și timpul necesar și practic așa, ca să nu poți să stai degeaba în casă 3 luni de zile și norocul nostru că nu stăm la bloc și trebuia să fie închis într-un apartament. Ne-am mutat inspirat mai recent la o casă. Cu 2 luni dinainte. Da. Nu, cu 3. Da, cu 3, da. Am fost în decembrie și am plecat și am fost închiși în casă în martie. Da, a fost
a fost o inspirație din moment și care se pare că s-o continuați și s-o lipit foarte fain. Dar jocul cred că o să facem o emisiune specială în care să-l prezentăm și să-i prezentăm toate aturile și cum se poate folosi foarte fain în familie sau cu prietenii sau la muncă sau chiar la un grătar, fiindcă n-am avut niciun un cuvânt rău spus de cineva până acum și sunt câteva persoane care l-au cumpărat, nu este vorba de unul sau doi. E adevărat că la început l-am testat pe prieteni, pe cunoștinți, pe noi. Pe noi, da, fii serios, că mi-erau întrebări, când puneam o întrebare, te întrebam, tu ce părere ai despre ei? Cum ai răspunde la întrebarea asta? Cum vezi subiectul ăsta? Cât l-am testat pe noi? Da, bine, aia a fost la partea de creație, dar după ce l-am făcut fizic, știi că întotdeauna după ce faci o chestie, mai cauți o confirmare de pe undeva, din exterior. Oare e bun? Că nu, tu îl faci, zici că e bine așa. Dar având în vedere că ai făcut prima oară un lucru și care nu te învăța nimeni, dar asta a fost o idee și am transpus-o și am ajuns până la partea fizică deja să fie făcută. A fost, da, prima oară l-am testat online să vedem cum reacționează lumea. Și după aia am trecut și în partea fizică. Da, hai să revenim la discuția noastră. Noi, dacă eram live, spuneam ca să ne spuneți ca să ne mai oprim. Să revenim la subiect, dar așa ne mai ducem noi și mai revenim. Vorbeam mai devreme despre dezvoltare personală și cum ne-a ajutat pe noi. A fost un proces foarte, zicem așa, cu multe suișuri și coborâșuri. Am fost în vârf, am fost jos și așa mai departe și relația noastră de multe ori, zicem așa, a fost, de fapt, pe mine m-a ajutat mult că am putut să comunic și am putut să și dezbat acasă cu partenerul ceea ce citeam, ceea ce învățam în cărți. Și de multe ori era o idee într-o carte și vedeam și o discutam cu tine și ne și sfătuiam unul pe altul despre cum am putea să punem în practică acel lucru, despre cum am putea să integrăm acel ceva în viața noastră, cum a fost și la tine, au fost cărți care le-ai citit și ai venit și ai discutat cu mine, ok, am găsit principiul ăsta, cum să-l aplic în viața de zi cu zi. Da, trebuie să-l faci aplicabil în situația ta, în cazul tău particular, că practic fiecare are un caz particular cu o anumită istorie și ar trebui să, practic, ce înseamnă dezvoltarea personală nu înseamnă doar informații. Exact. Înseamnă doar să te informezi cum au făcut alții, să vezi cum poți aplica la tine, dacă ți se potrivește sau nu, că nu fiecăruia nu îi se potrivește același lucru. Da, exact. Fiindcă suntem unici în final și la urma urmei. Deci unele chestii ne se potrivesc, unele nu. Unele le adaptăm la situația noastră și le punem și încercăm, sună ciudat cu încercare, dar știi, poți la modul cum foarte gândul. Da. Nu, aplicabilitate. Da, și tu. Exact. Și uite, ce nu este dezvoltarea profesională, apropo de asta, nu este doar să citim cărți, doar să uităm la video sau să participăm la cursuri sau să folosim diverse aplicații în care să ne informăm doar. Să punem în practică ceea ce învățăm, să testăm, să devenim o variantă mai bună a noastră zilnic și să mergem în direcția ceea ce vrem. Nu doar să amânăm, să zicem că nu este pentru noi sau să așteptăm să vină momentul potrivit, care momentul ăla nu o să vină niciodată. Momentul potrivit e acum.
Ana, dacă mă gândeam acum mai spre începuturi, că înveți teoria și eu învățasem teorie și eu știam teoria, dar practica era deoparte, dar ești bun la teorie, deci poți să predai și la alții. După ce ai învățat teorie, poți să o predai. Dar dacă nu te implici, nu vezi cum este, nu simți pe pielea ta acele suișuri și coborâșuri, că practic de acolo învățăm. Din cărți învățăm ce-au trăit alții sau poate ce-au povestit alții la alții, că unele cărți chiar de genul ăsta sunt. Unele sunt exact ce-au trăit ei și atunci eu nu pot aduce situația lui în situația mea. Pe timpul lui, când o trăit el, că multe sunt scrise acum, poate 10, 15, 20. Dacă ne uităm la cărțile alea în care te învață cum să faci bani, alea deja au peste 100 de ani unele din ele și te uiți cât de actualitate sunt și la ora actuală. Exact. Dar dacă ne-am referit doar la faptul cum ne-am apucat noi, de fapt tu ai zis că ne-am apucat întâi doar pentru ideea de a ne îmbunătăți viața și a face mai mulți bani. Și asta este un criteriu pe care eu nu-l văd rău. A avea tot ce îți dorești, avea mai mulți bani, care practic nu-ți decât o energie de schimb. Și te poți bucura din viață mai din plin. Uite, am auzit ieri o idee foarte interesantă, că de fapt și drept faptul că vrei o mașină mai bună sau faptul că vrei o casă mai mare sau faptul că vrei să pleci într-o vacanță sau să vezi un anumit lucru, nu este de fapt drept o dorință a minții, ci este o dorință a sufletului care vrea să manifeste, să exprime mai mult prin tine, prin corp. Și mi se pare foarte interesantă chestia asta. Și am vrut și încă vrem anumite lucruri, da, poate și materiale, poate și spirituale, poate și... Dar chestia că, practic, experimentezi acele lucruri, vezi cum e și pentru tine. Pentru fiecare este diferit, fiecare vede diferit, fiecare simte diferit, fiecare vede în propria lui experiență și propriile lui limitări și practic ceea ce a învățat de acasă sau la școală, din societate. Da. Am aflat că viața, de fapt și drept, putem să o facem cum vrem noi, dar mai lăsăm întâi, primul rând, bagajul jos, mai vindecăm traumele, mai ne eliberăm de anumite blocaje care le considerăm sau de convingeri limitative. Și pe urmă, e mult de lucru. Mai avem încă, noi am zis că am început cam în 2012 și încă mai consider că mai am. Și am fost de multe ori, am lucrat mult cu mine, am scris zeci de caiete în care m-am eliberat sau m-am vindecat și sesiuni la fel de coaching sau de terapie. Și încă mai e de lucru. Și e interesant pentru că, uite, acum, da, facem video ăsta, apărem aici pentru prima dată în postura asta, învățăm și creștem. Dar asta nu e ceva care se întâmplă așa, dintr-o secundă în alta. Sunt anumite trăiri, sunt anumite experiențe care, da, prin ele creștem. Dacă este prin tot video ăla, dacă ajutăm, care îl facem noi acum, dacă ajutăm câțiva oameni, să știi că acest video își face treaba. Și noi ne-am la rândul nostru și practic noi am crescut doar învățând de la alții. Că practic viața este o continuă evoluție și noi ca și umanitate avem posibilitatea de a învăța de la alții și nu a repeta. Îți dai seama să mă apuc eu să experimentez până să ajunge să facă becul și lumina sau televizorul și câte vieți ar trebui să trăiesc și eventual să-și țin minte. Dar așa, având totuși numai unele chestii, nici nu trebuie să știm cum funcționează, că
ca să aprind televizorul, nu apăs decât pe telecomandă, nu mă interesează ce circuite și ce integrate are intră. Dar partea de baza noastră rămâne la fel, în afară. Noi ne utilizăm ele, îs faine, îs bune, este confortul la care am reușit să ajungem în ziua de astăzi și sunt utile. Prin televizor se poate vedea sau prin laptop se poate vedea acest video, se poate auzi. Putem da această informație mai departe. Noi am primit pe căi de genul ăsta cursuri și informații sau prin cărți sau Sunt multe și societatea a ajuns destul de evoluată, i-aș spune eu, pe nivel intelectual. Ar mai trebui redresat doar puțin la partea asta în primul rând, dacă n-ar fi lumea atât de reticentă la cuvântul ăsta de dezvoltare personală, că nu este o chestie. Este o chestie care o facem tot timpul, cu sau fără voia noastră, ori o faci intenționat, cum ne-am apucat noi, prin cărți, cursuri și lucru cu noi, sau dacă nu, la voia întâmplării, cum te duce viața. Dar făcând-o intenționat, vei ajunge mult mai departe, îți vei putea îmbunătăți relațiile, veniturile, sănătatea, îți poți realiza o carieră dacă vrei să fii antreprenor, îți poți mări mica ta afacere sau marea ta afacere, care tot timpul poate să crească, după cum vedem la ce giganți economici sunt la ora actuală și ei au crescut de undeva de când s-au inventat, nu au venit peste noapte și s-au făcut mari. Adică dacă ai un anumit capital, dar și atunci trebuie să-l ai. Și trebuie făcut de cineva înainte. Exact. Bun. Eu te încurajez, de fapt, eu cred că noi te încurajăm ca dacă ai întrebări, dacă ai vreo provocare și ai vrea să discuți cu noi, să ne scrii. De asemenea, vom lăsa și coordonatele noastre pe canalul de YouTube, ca să fim ușor de găsit. Ne găsiți și pe Facebook, ori în grupul Dezvoltă-te și atingeți potențialul sau în grupul jocului sau pe pagina jocului Game of Ask. Vă mulțumim mult că ați fost alături de noi. Noi vom face, cred că în fiecare săptămână vom face un video de genul ăsta și în fiecare săptămână vom încerca să abordăm alt subiect sau din alt unghi dezvoltare personală în familie. Și o să avem și câte un invitat care pe noi ne-a inspirat și ne-a ajutat prin felul de a fi să creștem și pe noi. Și da, vă mulțumim mult și vă așteptăm și altă dată. Mulțumim și